Vă salut din nou după 4 luni, 4 luni în care nu am făcut nimic legat de automobile, am făcut alte chestii din fericire și am reușit să reluăm acum filmările. Lângă mine un Subaru. Vă spun și de ce un Subaru, un Subaru Forester, pentru că în perioada în care situația cu COVID s-a mai relaxat, mă rog, aparent, cei de la Subaru, dealerul Autokino din Brașov, m-au contactat, m-au tatonat și chiar mi-au adus mașina la București ca să putem să o prezentăm. Mărturisesc sincer că nu că am fost agasat de insistență, că a fost o insistență fină a băiatului, salut Alex cu ocazia asta. Pur și simplu, când am început filmările acum, am considerat că așa e normal să încep cu Subaru, pentru că știți foarte bine situația noastră, e greu cu filmările, mulți dintre importatori și mulți dintre dealeri nu consideră că mașinile lor merită să fie aici lângă mine, așa că mi s-a părut de bun simț și le mulțumesc pe această cale celor de la Autokino. Știam de mult că ei sunt pasionați de Subaru și faptul că acest Subaru este acum lângă mine și lângă voi se datorează pasiunii lor pentru marca Subaru și mie mi-a cauzat cumva această insistență a lor întâlnirea cu o mașină pe care pot să o numesc nu neapărat o întâlnire, ci mai mult o descoperire, pentru că acest Subaru Forester, veți vedea împreună cu mine, este o mașină senzațională. Modelul acesta este model 2020, generația de Forester s-a schimbat în 2019, din 2019 până în 2020 s-au schimbat unele lucruri, dar nu fundamentale, deci legate mai mult de pachete sau, mă rog, ce oferă mașina în diversele versiuni de echipare cu care vine. Lângă mine este o versiune de echipare intermediară din 4 versiuni disponibile pe piață, aceasta este a treia, există și o variantă pe care noi o numim generic full option, un premium, însă acest model este un style greu de văzut la prima vedere, până nu m-am uitat pe fișele lor, pe broșuri, nu mi-am dat seama, singurul lucru care îmi semnala ceva era faptul că nu am tapiserie de piele și m-am gândit, totuși nu există să nu fie o mașină cu tapiserie de piele în anul 2020 la Subaru. Și așa am realizat că de fapt nu este un full option, altfel însă vom vedea împreună, mașina este pur și simplu covârșitoare ca tehnologie și opțiuni. În plus, păstrează symmetrical all-wheel drive, tracțiunea integrală cea mai bună din segment oferită de cei de la Subaru, are o gardă la sol de 22 de cm. Unghiurile de atac și de degajare nu sunt neapărat cele mai bune, pentru că o să vedem împreună, consolele față și spate sunt lungi și acest lucru afectează capabilitatea de trecere, în ciuda tracțiunii integrale care vine și cu X-Mod, iar motorul este un 2 litri e-boxer. E-boxer înseamnă că vine și cu un mild hybrid, destul de interesant, însă în același timp n-aș putea să-l cataloghez ca fiind cel mai performant pe care l-am întâlnit sau ca fiind ceva extravagant, ci mi se pare un mild hybrid obișnuit, e normal. După părerea mea, au pus acest mild hybrid mai mult ca să se conformeze cumva cerințelor, uneori chiar stupide, și reglementărilor privind emisiile. Altfel însă mașina putea foarte bine să stea și fără acel mild hybrid, care însă o să vedem împreună este un pic mai deosebit, nu este conectat direct la arborele cotit printr-o curea, așa cum o fac alți producători, ci este conectat direct în transmisie. Motorul electric este integrat în transmisia acestui Subaru Forester și lucrează foarte bine în conjuncție cu symmetrical all-wheel drive. Ce vreau să remarcăm, și acum încep prezentarea propriu-zisă, faptul că mașina este instantaneu un Subaru și este instantaneu un Forester, din orice unghi o privești, chiar dacă privită de undeva din față, lateral, către spate, pare un Land Cruiser mai mic, sau privită de undeva din spate, lateral, pare că are un fel de bot de rață, așa, deci proporțiile nu sunt neapărat perfecte,
observăm că s-a păstrat stilul Forester. Stilul Forester a dus, bineînțeles, în anii 2019, că atunci a fost reschimbată mașina, și avem o caroserie de SUV compact mai mare, pentru că avem un ampatament lung, consolele de care vorbeam lungi. Acest lucru aduce niște avantaje deosebite legate de spațiu și confort. Ampatamentul lung, după cum bine știți, nu scutură, și acest lucru, împreună cu o suspensie perfect setată de cei de la Subaru, face ca această mașină să fie un regal de confort. Legat de culoare, culoarea e destul de scumpă. Am văzut că e undeva la 690 de euro, depinde de ce culoare preferați, deci destul de scumpă. Gândiți-vă că sunt oameni care își cumpără mașini la mâna a doua cu 690 de euro, asta ca să înțelegem cât de important este acest preț pentru culoare. Însă, în momentul în care dai aproape 40.000 de euro, că atât costă acest style, practic 690 de euro sunt mărunțiși. Dar nu asta este important, ci să observăm cât de bine arată Forester, mașina pădurarului, că așa a apărut Forester. Nu mai reiau povestea de la zero cu generațiile și așa mai departe, că nu are rost. Însă culoarea este superbă pe acest Forester și și acele ornamente pe care o să le vedem pe lateral, acele abțibilduri puse de cei de la Autokino, arată foarte, foarte bine. Legat de tehnologie, o să vedem împreună și o să încep acum să vă arăt ce chestii deosebite sunt pe acest Subaru. În primul rând, din față, faruri, fază scurtă, fază lungă, LED adaptive, faruri de ceață, LED. Semnalizările sunt cu bec normal, mult crom, așa cum observăm, ornament satinat în față, de jur împrejur mașina este îmbrăcată cu bandou de plastic, pentru că este un SUV și este un Subaru și este un Forester. Capota nu are diuze pentru spălătoarele de parbriz. Nu sunt nici ascunse în spatele capotei, ci ștergătoarele, care sunt de tip aero și le vedeți aici, au furtun și diuzele sunt undeva poziționate direct pe brațul ștergătorului, în zona de prindere a ștergătorului propriu-zis. Ce avantaje avem aici? Mai puțin lichid de parbriz, mai multă eficiență, se zgârie mai greu parbrizul pentru că lichidul de parbriz este instantaneu acolo. Nu pleacă întâi ștergătoarele, ci pleacă întâi lichidul și parbrizul este șters ud. Ceva mai sus, o să observați două camere de luat vederi. Sunt două camere stereo care fac parte dintr-un sistem denumit EyeSight, ochiul, cum îmi place mie să-i spun, și practic avem o pereche de ochi care privesc drumul, detectează o serie de obstacole numite generic participanți la trafic, mașini, motociclete, pietoni, biciclete, cărucioare, căruțe, orice vreți voi, sigur sper că și căruțe, și în funcție de modul în care le detectează și de situația din trafic, sistemul poate să gestioneze situația autonom, adică lansează semnale de avertizare către șofer, acustice și luminoase, prin intermediul unui display care este poziționat undeva acolo. Seamănă cu un head-up display, dar nu e, e practic un head-up display, dar nu cu informațiile pe care le ai pe un head-up display, ci semnale luminoase de alertă de culori diferite în funcție de intensitatea pericolului din jurul mașinii. Din jurul mașinii, când spun, de fapt din față, din zona aceasta cuprinsă de EyeSight. Dacă semnalele de avertizare nu generează, nu declanșează un răspuns din partea șoferului, mașina reacționează automat, putând frâna sau evita în anumite momente, cu ghilimele de rigoare, situația respectivă. Sigur, ghilimelele semnalează că orice lucru din acesta tehnic și orice grad de autonomie pe care îl are mașina este limitat de N factori. Gen, dacă senzorii sunt curați, dacă afară plouă, ninge, ceață, zăpadă și așa mai departe, adică teoretic poate să facă ceea ce trebuie să facă, practic în anumite situații răspunderea în totalitate este a șoferului. Din lateral observăm de fapt ce spuneam și din față, ampatament lung, console lungi,
20,2 grade unghiul de atac, 25,8 unghiul de degajare, unghiul de rampă 21 de grade. Sper să îmi amintesc bine. Dacă greșesc, probabil că o să fie oricum scrise în fișa tehnică. Lucruri de observat. Raportul dintre suprafața vitrată și suprafața de tablă, am povestit la multe mașini despre el și este un indicator al sportivității cumva unui autovehicul, sportivității de design vorbim, da? Acest raport în cazul Foresterului este în favoarea suprafeței vitrate. Deci avem suprafețe vitrate foarte mari, avem 4 geamuri pe fiecare laterală cu dimensiuni aproape la fel de mari ca ale portierelor. Uitați-vă la geamurile de aici. Observați un amănunt important și o realizare tehnologică importantă, faptul că la geamul spate nu avem despărțitor, deci avem geam plin. Acest lucru se face destul de greu pentru că e un geam mare care trebuie să intre în portier atunci când coboară. După cum vedeți, și pot să vă și demonstrez, dar cred că vă imaginați urmărind cum arată geamul, că nu poate intra complet în portieră din cauza acestei zone de aici, dar se duce destul de mult. Care sunt avantajele acestei soluții? Geamuri multe, geamuri mari, montanți subțiri, urmăriți cu atenție, sunt montanți foarte subțiri, spațiul și senzația de claustrofobie din interior dispare, mai ales pentru locurile din spate. Câte mașini ați văzut din segmentul compact, SUV compact, care au acest geam cu aceste dimensiuni? Gândiți-vă că sunt atâtea modele care au triunghiulețe mai mari, mai mici, cu diverse forme. Da, uitați-vă, ăsta e aproape un geam, aproape cât un geam spate la o mașină normală sau la o mașină mică. Da? Deci este un geam foarte mare. Interiorul este luminos, deși caroseria este un pic înclinată, bombată, și în această zonă este chiar bombată mai serios către spate, geamurile păstrează o linie mai apropiată de verticală. La fel și parbrizul nu este foarte puternic înclinat, la fel și luneta, mai apropiată de verticală. De ce? Tot pentru spațiu și, în primul rând, spațiu pentru cap. Deci și pasagerul față, și șoferul, și pasagerii din spate au spațiu mare pentru cap. În același timp, față de vechiul Forester, ecartamentele sunt mărite, majorate substanțial. Deci mașina este lungă, cu un ampatament mare și în același timp lată. Acest lucru înseamnă ținută de drum, da? Mașina stă mai bine pe drum, confort și, bineînțeles, spațiu. Spațiu și o să-l vedem împreună în interior. Ce pierde, în schimb, Subaru la Forester? Ceea ce n-a avut niciodată. N-a avut sportivitate, nu? Caroseria lui Forester a fost întotdeauna o caroserie de workhorse, de mașină de muncă, de mașină de lucru. Au avut o extravaganță de design la un moment dat, dar care nu a fost bine primită și într-un fel mă bucur că s-au întors la această soluție. Dar senzația în interior când conduci nu mai este cea de SUV, ci este de monovolum. O să mă mai auziți povestind și vorbind despre chestiunea asta. Avem acces fără cheie, vedeți aici, se încuie, se descuie mașina. O să descui din cheie acum ca să fim siguri că tot e ok. Vedeți protecțiile de care vorbeam, cu zonă satinată jos, cu pneuri de 17 inci și cu balon mare, pentru că am tot pomenit de confort, da? Ce observăm? Că acest Forester are balon mare, inclusiv la varianta premium, unde avem 18 inci, balonul pneului este mare. Nu este ca la Tucson sau ca la Sportage, foarte mic și sigur ei au 19 inci, dar balonul este unul de SUV, deci care privilegiază și confortul și mersul în teren accidentat. Avem, ce se vede, bare de acoperiș, antenă de tip aripioară de rechin, geamuri fumurii spate și în același timp portiere destul de mari, deci acces facil în mașină,
marea surpriză a Foresterului este de fapt spațiul în spate. Aici, în momentul în care o să filmăm și o să vedeți, te plimbi prin mașină ca în autobuz. Două lucruri importante de subliniat despre Forester. Discuri ventilate față, discuri pline pe spate. Suspensia a rămas cumva în linia vechilor modele, însă este complet actualizată, ca sigur, regândită, reproiectată. Pe față avem un sistem McPherson clasic, probat, reajustat, bineînțeles că avem ecartament mai lat și s-au făcut N modificări acolo pentru sportivitate, și o să reiau imediat povestea asta, că mașina nu e sportivă ca design, dar e sportivă în comportament. În timp ce pe spate avem o suspensie independentă, dar nu de tip multilink, cum ați crede, ci de tip brațe duble suprapuse. Brațele duble suprapuse, ca orice alt tip de suspensie, avantaje și dezavantaje, da? Sunt complexe, dar nu mai complexe decât o suspensie multilink. Deci ai multe brațe, ai multe prinderi. Avantajul major al suspensiei cu brațe duble suprapuse este faptul că dacă ai ingineri care știu să seteze, poți seta roțile să se miște fix cum vrei tu. Deci ai toate gradele de libertate posibile pe o suspensie. Și acest lucru face ca mașina asta să fie ce este. O mașină senzațional de confortabilă și în același timp surprinzător de dinamică. Te-ai aștepta că dacă este confortabilă, este barcă. Se va înclina în viraje, se va îngropa când pui frână și așa mai departe. Nu! Nu face acest lucru. Deci ținuta de drum este una aproape sportivă, pentru că ai aceste elemente deosebite. Ecartament lat față spate, ampatament mare, brațe duble suprapuse pe spate, ingineria Subaru. Știu oamenii de la Subaru să facă suspensii și rezultatul este într-adevăr marea cheie a acestei mașini. Este afluxul de tehnologie pe care o să-l vedem în interior și confortul și setarea senzațională a suspensiei. Pneurile cu care vine echipată mașina sunt Bridgestone Dueler HP Sport cu dimensiunile 225x60x17x99V. Designul jantelor este diferit față de cele de 18 inci, care vin pe variantele premium. Ați observat că nu prea am vorbit de aerodinamică, pentru că așa la prima vedere mașina nu pare a fi cine știe ce în materie de aerodinamică, dar dacă ne uităm atent și în față, lipsa diuzelor, gurii de răcire destul de mici, și în spate, uitați-vă cum vine aerul pe aici, cât de sculptată este toată treaba, locul ăsta, umflătura asta, deci nu este doar pentru balamare, are și alte roluri, piese din plastic proeminente cu rol aerodinamic, eleron mare, și pe lateral se observă detalii legate de aerodinamică. Deci mașina este cutiuță, ca așa s-a vrut, însă este o cutiuță destul de lustruită aerodinamic, pentru că inclusiv la viteze mari pe autostradă zgomotele la vânt sunt destul de reduse. Spatele. N-aș putea să spun că e tipic Subaru, dar sigla Subaru este destul de greu de confundat și practic pentru mine m-am învârtit mult în jurul mașinii. Cred că practic din orice unghi te uiți, recunoști instant că este un Subaru și recunoști instant că este un Forester. Sigle Subaru, Forester, E-Boxer și așa mai departe. Numărul este pe haion. Eșapament aparent aici, nu e fals sau ceva, chiar e real. Avem tehnologie LED pentru luminile de poziție și stopuri, dar în continuare semnalizări cu bec și lumini de mers înapoi cu bec, lumini de ceață, o să vedem. Cameră de luat vederi pentru mersul înapoi este aici. Multă lume m-a întrebat, am o grămadă de mail-uri de oameni care mă întreabă de ce nu se pune camera de luat vederi pe centru. Păi nu se pune pentru că aici de obicei vine deschiderea pentru haion, da, o vedeți aici. Mașina noastră are și deschidere electrică a haionului, o să vedem imediat.
Eu nu sunt fan al acestei opțiuni, deși este foarte căutată. Însă la Subaru apreciez faptul că are viteză. Deci nu stai să te rogi, sunt unele mașini la care înnebunești uitându-te până coboară haionul și se închide. Asta are viteză și la deschidere și la închidere și îmi place. Îmi place foarte mult această zonă cu piano black, negrul ăsta. Eu așa îl denumesc piano black. La Subaru poate se numește altfel. Dar plasticul ăsta negru lucios, eu așa generic îl denumesc piano black. Arată foarte bine. Mai jos avem un fel de plastic reliefat, bumbat un pic, care înconjoară mașina de jur împrejur. Arată destul de elegant, deci e un contrast aici luxos sus și în același timp jos un pic rugos, un pic off-road, da? Adică exact ce este mașina asta. Super confort, în același timp îți permite și să ieși în afara terenului. Au mai fost comentarii la mine pe Facebook, domne, cea mai tare, nu e neapărat cea mai tare, pentru că unghiurile sunt cumva, am eu un termen care îmi place, amputate de consolele lungi și probabil că un Duster fizic poate intra prin locuri pe unde acest Forester nu poate, din cauza că și-ar lovi bara față sau, mă rog, bara față, nu neapărat cea spate, dar bara față ar lovi-o cu siguranță la o coborâre abruptă. Dusterul este mai avantajat, de exemplu, nu că aș compara Dusterul cu Forester, dar sigur lumea o va face. Având deschidere electrică pe haion, numărul nu face zgomot, chiar dacă el mai zbârne așa, dar repet, pe mine nu m-au deranjat foarte multe lucruri la acest Forester. Dimpotrivă, am fost extrem de surprins că este o mașină chiar competentă. Ștergătorul intră direct prin lunetă și o să vorbim un pic și despre portbagaj. Așa arată portbagajul, podea complet plată, 509 litri, mare dacă pliem. Există sisteme diverse de pliere a banchetei, mă rog, a spătarelor, pentru că bancheta este fixă, doar spătarele sunt mobile, sunt fracționabile asimetric, așa cum vedeți. Avem aici butoane din care putem automat plia acele spătare. Mai există și în vehicul, deci se pot plia și cu intrarea prin portieră, prin portierele laterale spate. Iar aceste spătare au două poziții de reglaj. O să le vedeți în unele mai inclinate, în cazul în care vrei să stai mai confortabil, și o altă poziție mai, de fapt, o poziție mai inclinată când vrei să stai mai confortabil și o poziție mai verticală când vrei să extinzi portbagajul. În momentul de față suntem în poziția mai, unul din ele cel puțin, cred că ăsta de aici, în poziția mai, ăsta de fapt este în poziția mai ridicată, mai verticală. Rulou care se scoate, diverse cârlige, destul de multe, 4, 6, 7, cum ai unul sus pe haion, 8, 9, 10, 11, cred că 11 sunt în total, pentru plasă de bagaje sau diverse chestii pe care vrem să le agățăm. Calitate foarte bună a mochetei, plastic tare, ușor de curățat. E un interior aproape de premium, adică nu e chiar cel obișnuit în zona compactă, e calitativ. Sub acest panou vedem bateria. Bateria este poziționată în spate pentru o distribuție eficientă a greutății. Avem motorul electric integrat în carcasa transmisiei în față. Avem Subaru motorul e-boxer cu cilindri orizontal opuși, care are centrul de greutate foarte jos. Deci multă greutate e distribuită în față. Au dus bateria special în spate pentru a eficientiza distribuția greutății. Nu avem roată de rezervă. Avem un kit de pană, nu știu să vă zic unde e, dar ne uităm imediat.
Probabil că ar trebui să desfacem ceva pe aici sau să scoatem. Kit de pană care este poziționat aici. Cric, compresor și soluția de rezolvare temporară a unei pene. Interesantă soluția, dar așa cum am spus și la alții, spun și aici, că probabil că o mare parte din zona asta umplută cu ce este, un fel de polistiren grafitat sau ce naiba este, putea foarte bine exploatată, putea fi exploatată ca spațiu. Adică cred că se bine, poate că de desubt aici sunt niște conectori pentru baterie, habar n-am. Însă, mă rog, asta e soluția aleasă de ei. Cum se zice, cu asta defilăm. Important este că prin plierea spătarelor banchetei se obține o suprafață de încărcare destul de plată, aproape plată, deci se poate încărca mașina foarte bine. Gura de încărcare, dacă o vedeți, este aproape pătrată, deci obiecte foarte mari pot fi băgate în Forester, însă o limitare este aici. Dacă vă uitați, ca înălțime cu rulou pus, nu poți să pui, e mai mic decât la alte mașini. Mă rog, chestii cu care se poate trăi. Probleme legat de Hyon, da? Frumos închise acele sisteme melcate care ridică Hyon-ul. Da, sunt complet închise, zonele tehnice la fel, complet închise cu plasticul ăla de calitate pe care îl găsim și pe exterior la protecțiile de off-road. Deci frumos până aici, o singură problemă, o știți care e problema mea, da? Avem un singur mâner, nu două, și dacă tot avem un singur mâner, de ce nu l-ați pus aici? Există o rațiune. Să știți că este, adică nu sunt proști nici japonezii și nici alții care folosesc genul ăsta de sistem. Ei ce vor să spună? Că din rațiuni de siguranță, când oprești pe marginea drumului, deci dacă avem circulație pe partea dreaptă, ai oprit pe dreapta, cobori din vehicul și vrei să deschizi haionul dintr-o zonă sigură. Da? Și atunci care este zona sigură? Cea departe de trafic, adică zona de aici. Da, prieteni, dar când ai mașina parcată în orice altă situație, la supermarket, la ce vrei tu, sau când este parcată la tine acasă, pune-mi un mâner aici. Sau pune mânerul ăsta aici și lasă-mi butoanele aici, în zona sigură. Pentru mine, în câteva zile de când merg cu acest Forester, ăsta este un inconvenient clar. În situațiile mele de condus, și dacă în situațiile mele de condus e un inconvenient, este și pentru ceilalți, și pentru voi. Sub capotă, Subaru Boxer, e-boxer în cazul de față. La bază este, bineînțeles, motorul de 2 litri benzină, Subaru Boxer. E-ul vine de la faptul că avem sistemul mild hybrid, deci avem o integrare de mild hybrid. O să observați destul de multe lucruri diferite față de un compartiment motor normal. E firesc, pentru că motorul este neobișnuit, este un boxer. În afară de Subaru și de Porsche, destul de puțini producători s-au aventurat în această zonă și în niciun caz în producția de serie. Ce e important de reținut, că această soluție, deși până la urmă una extravagantă, este totuși o soluție absolut normală pentru Subaru. Și oricine a avut Subaru, oricine știe câte ceva despre Subaru, știe că motoarele lor sunt în general foarte bune. Soluția aceasta cu cilindri orizontali opuși, 4 cilindri avem în cazul de față, însă nu mai spunem 4 cilindri în linie, pentru că nu se mai numește practic așa. Avem câte 2 cilindri care funcționează opus unul față de, mă rog, grupuri de 2 cilindri care funcționează opus. Există, ca la orice lucru pe lumea asta, avantaje și dezavantaje. Dacă ar fi avut numai avantaje, toate
motoarele din lume ar fi fost boxer. E clar că boxerul are și unele dezavantaje, o complexitate relativ ridicată, așa cum observați, deși are o cilindrie normală în limita de 2 litri, se întinde, este destul de mare pentru că el este un motor cu un centru de greutate scăzut și distribuția greutății este complet diferită față de un motor normal care este cumva, la care este cumva distribuirea greutății cumva pe verticală, că ai un motor cu cilindrii în linie puși, mă rog, fie transversal, fie longitudinal. În cazul de față, cilindrii sunt undeva jos pe laterale. Acest lucru ce înseamnă? Că ocupă destul de mult spațiu în lățime, în lățimea mașinii, iar greutatea este distribuită jos. De aici vine unul din marile avantaje ale motorului boxer, și anume un centru de greutate scăzut, pentru că ai motorul foarte jos. Acest lucru aduce numeroase avantaje. În primul rând, o apăsare foarte bună a roților pe sol. Pe urmă, în caz de accident, motorul tinde să intre sub zona pasagerilor, nu să intre în zona pasagerilor la accidentele groaznice frontale, cum se întâmplă la un motor normal. Un alt mare avantaj pe care îl are acest tip de motor este echilibrarea intrinsecă. Am mai prezentat motoare boxer și v-am mai povestit despre ele, că practic funcționează, și o să vedeți motorul pornit și turat, funcționează extrem de silențios și lipsit de vibrații. Zgomotul motorului este unul cumva atipic, este un sunet deosebit, un sunet de boxer, cum se spune. Marele avantaj însă este acesta, lipsa vibrațiilor. Lipsa vibrațiilor înseamnă în primul rând rafinament, înseamnă faptul că motorul se poate tura foarte rapid, după cum o să vedeți de altfel pe turometru filmat. Acul turometrului sare în sus cu o viteză neobișnuită pentru, să spunem, motoarele de duzină de 2 litri. Un alt mare avantaj al motorului boxer este faptul că livrează puterea mult mai ușor către transmisie, adică nu necesită un arbore cotit complex ca la un motor convențional 4 în linie sau 3 în linie sau 5 în linie sau spuneți voi orice alt tip de motor, ci prin modul lui intrinsec de funcționare este pur și simplu mai adaptat în a furniza puterea către transmisie fără pierderi. Ce se întâmplă pe lanțul cinematic în funcționarea unei mașini? Sunt o serie de frecări care generează pierderi. În cazul unui motor boxer, aceste pierderi sunt mai reduse decât în cazul unui motor convențional. De aceea, în funcție, bineînțeles, și de mașina pe care este montată, mai ales pe unele mașini cu dimensiuni mari și cu greutăți destul de mari, este uneori surprinzătoare eficiența motoarelor boxer. Eficiență în sensul că oferă totuși un consum de combustibil nu neapărat scăzut, nu poți compara cu un diesel sau cu ultra motoare supraalimentate pe benzină gândite pentru eficiență, dar oferă un consum rezonabil, ăsta este cuvântul, în raport cu greutatea și cu caroseria pe care o car, cu mărimea caroseriei pe care o suportă motorul. Ce observăm în acest compartiment motor? Două baterii, deci doi acumulatori. Cel din dreapta este cel pentru pornirea motorului și aici se cuplează și cablurile de pornire în cazul în care, dintr-un motiv oarecare, mașina nu mai pornește prin propria baterie. Ce vedeți aici este o altă baterie auxiliară, însă care nu este folosită și nu este interzis să punem cablurile pe ea și care nu este bateria litiu-ion a sistemului mild hybrid, bateria litiu-ion este în spate. O să vă ridic și capacul, el este desfăcut deja de mine, declipsat.
O să vedeți că există și aici niște material antifonant. O să-l punem deoparte. Ca să vedeți cum arată un boxer și ca să vedeți diferența și de unde vine acea diferență în distribuția greutății pe genul acesta de motoare. Observăm cât de jos este. Cea mai înaltă parte metalică a acestui motor este undeva în zona asta. Sau mă rog, dacă vreți putem să o luăm ca fiind alternatorul. În rest, ce vedem? Priză de aer care aerul îl duce prin aceste cutie de rezonanță. Aici e filtrul de aer. Piesele astea pe care le vedem aici sunt partea galeriei de admisie. Observați că la genul acesta de motor, ansamblu admisie de aer primară, să-i spunem, deci cutia care admite aerul până în filtru, plus sistemul de admisie propriu-zis, adică galeriile de admisie 4 în cazul de față, sunt destul de complexe. Așa cum vedeți, reprezintă o mare parte a motorului. Ce mai este de observat? Zone de servisare pentru utilizator, jojă, bușon și filtrul de ulei. Uitați-l ce comod este amplasat, îl schimbă și un copil de 8 ani. Avem două electroventilatoare. Eu special m-am uitat că la un moment dat porniseră și nu-mi dădeam seama dacă e unul singur sau sunt două. Sunt două electroventilatoare. Așa cum vedeți, vasul de expansiune este undeva plasat pe radiator. Este soluția modernă și care folosește mult mai puțin, mă rog, în conjuncție cu normele în vigoare, mult mai puțin lichid de răcire. Are și avantaje și dezavantaje. Avantajul acestei soluții este faptul că se permite o încălzire mai rapidă pe timp de iarnă. Ce ar mai fi de spus? Direcția este electrică. Undeva în această zonă avem calculatorul, ca și la alte modele Subaru pe care le-am prezentat. Anumite componente din compartimentul motor sunt vin acoperite cu un fel de un soare, o vedeți aici, deci asta nu este o, cum să spun, ca și cum a scăpat vaselină de undeva și nu. Dacă ne uităm cu atenție și la acest calculator și la această zonă tehnică de aici, vedem că avem componente metalice care sunt voit acoperite cu acea peliculă protectoare. Mai observăm în compartimentul motor că este destul de frumos aranjat și există multe zone cu aplicări fonoabsorbante. Având cutie CVT lineartronic, motorul se turează foarte rapid și rămâne la turație maximă în anumite momente pentru a se oferi o ambianță sonoră normală în vehicul. S-au făcut anumite eforturi care se văd. Nu avem supraalimentare, este un motor aspirat cu injecție directă ca tehnologie. Așa, noutăți față de motoarele Subaru Boxer de acum câțiva ani, avem filtru de particule. Deci mașina vine cu GPF, filtru de particule pentru benzină. Denumirea oficială a motorului este Subaru e-Boxer cu 4 cilindri dispuși orizontal, 16 valve, asta ca să știți. Îndeplinește normele Euro 6D ISCFCM cu GPF-ul de care vorbeam. Cilindreia este 1995 cm3. Puterea dezvoltată 150 de cai între 5600 și 6000 de rotații pe minut. Cuplul maxim 194 Nm la 4000 rotații pe minut. În ceea ce privește motorul electric care este montat pe vehicul, nu-l vedem, este încastrat sau mă rog, poate că termenul corect nu e încastrat, este în zona transmisiei, eu nu știu dacă e în ansamblu transmisiei sau pur și simplu undeva în prelungirea transmisiei. Are o putere maximă de 12,3 kW, respectiv 16,7 cai putere și oferă 66 Nm de cuplu. Ca și în cazul altor sisteme
hibrid sau mild hybrid sau care folosesc combinări de tipuri de motoare, nu se adună puterile, ci există o sinergie, așa se numește, asta e termenul acceptat, și unii producători oferă un rezultat final al acestei sinergii. Practic se măsoară mașinile pe un aparat special, se observă o medie a unei serii de mașini ce putere și ce cuplu dezvoltă per total în anumite situații reproductibile. Ăsta este un cuvânt foarte important, reproductibile. Și se oferă acea valoare ca fiind rezultatul lucrului mecanic combinat între motorul termic și motorul electric. Din nefericire însă, sau din fericire, cei de la Subaru consideră că acea repetabilitate sau reproductibilitate despre care vorbeam mai devreme este destul de greu de pus în valoare la genul acesta de motoare, care funcționează atât de computerizat și atât de dependent de ce se întâmplă în timpul rulării, deci de factorii externi, încât cei de la Subaru consideră că aceste puteri nici măcar nu se pot aduna ca să dai un rezultat finit. Și atunci ei le oferă separat și puterea și cuplu. Alte date despre partea de electrică: baterie litiu-ion cu voltajul nominal 118,4. Rezultatul final, deci lucrul ăla mecanic combinat de care vorbim, permite următoarele performanțe: viteză maximă 188 km pe oră, 0-100 11,8 secunde. Consumul mediu 6,7 litri la 100. Iar emisiile combinate, deci medii, 154 de grame de CO2. Introducerea acestui mild hybrid, o să mă mai auziți povestind în film despre asta, are foarte mare legătură. Nu neapărat, nu spun că este ineficient acest mild hybrid care este pe Subaru. Dimpotrivă, l-am văzut, am condus destul de mult, aproape de 1000 de kilometri. Am înțeles care e treaba cu el. Are zone pe care este greu să le reproduci, așa cum spuneam, în care poate funcționa în limitele date de producător, adică până la 2000 și până la o viteză de 40, dar eu am și depășit-o în anumite momente și este și filmat acest lucru, adică am mers și cu 50 sau mai puțin electric. Depinde foarte mult de situația în care ești cu mașina și de aia spun că este foarte greu să reproduci. Am încercat de mai multe ori, de 7-8 ori la rând, să reproduc acea treabă, să fac același lucru și nu am reușit. Da, deci conducând cu aceeași viteză pe același segment de drum, nu am reușit să determin motorul electric să meargă din nou așa cum trebuie.